Salut, Andrei! Bine ai venit! Salut! Ce faci? Cum ești? Foarte bine. Uite, Bine. mă pregătesc pentru examenul la Cluj, mental. Da. Îți mulțumesc că ai acceptat să avem această discuție despre călătoria ta în ultimele 3 luni, împreună cu mine, spre sinele tău. Și o să intrăm ușor un pic în subiect, să împărtășești din experiența ta celor care te urmăresc acum, și să vedem în ce fel ți-a fost ție de folos, ca să spun așa. Și am să te ajut cu câteva întrebări de ghidare, ca să vedem cât mai clar cum a fost pentru tine toată experiența asta, ok? Dacă ți amintești, noi deja colaborăm de ceva timp și periodic ne întâlnim în sesiuni. Poți să-ți mai amintești cum ai aflat de mine sau ce te-a atras la început ca să vii spre mine? Tu, apropo, câți ani ai? Spune-ne mai întâi câți ani ai. 18 ani. Dar am început când aveam 18. 17. 17, super. Și prima dată când ai aflat despre sesiunile pe care le-am putea face împreună, ce ai simțit? Mai îți amintești? Da, îmi amintesc că știu că făceai cu fratele meu în pandemie și acolo Mhm. mama a început să-mi propună că n-ai ce să pierzi, adică clar ești foarte încărcat. Aveam probleme foarte mari de înțelegere cu tata și Mhm. am zis că n-am nimic de pierdut, adică merg să văd, că mi se pare că reiau relația mea cu tata, foarte multe relații cu oameni diferiți. Sau se repetă chestii. Super, excelent. Așa este. Într-adevăr, noi reluăm relațiile cu părinții în toate relațiile pe care le avem apoi ca adulți. Excelent. Super. Hai să îmi spui, te rog, care a fost intenția ta inițial? Ca să rezolvi treaba asta, relația cu tata, sau ce anume te-a determinat să vii către mine? Ce-ți doreai să obții? Cred că liniște. Asta îmi doream, pur și simplu liniște, că mi se pare că am rămas blocat într-o anumită perioadă de timp și după care da, m-am dezvoltat fizic, nu neapărat mental sau sentimental. Și am zis că vreau o descătușare și sunt dispus să încerc o grămadă de lucruri. Ai încercat înainte de a lucra noi doi împreună, ai mai încercat și altceva, alte metode care poate te-au atras? Sau Uh, pur și simplu autocunoaștere, efectiv că ai studiat. Acum a fost pandemia, a fost cel mai bun. Mie mi se pare că pauza de la școala românească a fost un lucru genial, că m-am putut dezvolta eu foarte tare personal și să mă intereseze strict subiectele care mă atrag. Și am început să mă documentez pe baza foarte multe lucruri, mai ales filozofie. Deci pot să zic că autocunoaștere. Și când am văzut că există mai mult decât simpla mea gândire de băiat de 17-16 ani, cât eram atunci, și e, cumva există atât de multe interpretări la viață sau viața poate fi mult mai importantă decât stăteam mie atunci în cap că trebuie să iau note bune, că trebuie să am o prietenă sau să arăt bine și puteai să te bucuri și doar să stai în pat sau să te bucuri că bei un suc la profi. Mhm. Cu alte cuvinte, ai căpătat o perspectivă mult mai largă a nuanțelor vieții, da? Super. De unde ți-ai luat cea mai mare valoare? De unde ai simțit că capeți cea mai mare valoare de-a lungul acestui proces, când am lucrat împreună? Mă ajutau foarte tare meditațiile și pur și simplu sentimentul că pot să vorbesc cu tine și e un răspuns mai mult obiectiv decât subiectiv, decât auzeam de la mama, că eu sunt foarte bun prieten cu mama și că îmi zic orice, dar să primesc un răspuns obiectiv, adică na, am avut probleme cu persoane care mama tindea să fie subiectivă pentru că nu se regăsea în persoanele alea Mhm. și nu-mi dădea tot timpul cele mai bune sfaturi, dar uneori îmi dădeai sfaturi, uneori nu, dar simplu fapt că mă ascultai, era așa puteam să mă detașez de probleme și să o văd mai în ansamblu. Mhm. Practic, te-am luat din
starea în care te aflai, te-am ghidat într-o altă stare, într-o altă direcție, de unde să capeți o altă perspectivă a acelei situații și să o poți observa cu totul diferit. Ok? Care au fost... Te ascult. Nu știu neapărat dacă era mutarea asta, pe cât i-am simțit mai tare eu, de-a lungul meditațiilor, presiunea pe care o descătă și mi era tot timpul pe umeri. Eu simțeam mai tare că îmi ridicai problema, știi? Adică o ridicai de pe mine și în sfârșit eram, gata, nu mă mai trage pământul cu o forță incredibilă, pot să mă uit și eu înainte și chiar să văd fără toată greutatea asta în spate. Presiunea aceea. Excelent. Super. Foarte fain pus în cuvinte. Poți să-ți amintești ce aha-uri ai avut de-a lungul experienței tale? Și mă refer la ultima perioadă în care noi, de fapt, acum, înainte de examenul tău de BAC, am lucrat intensiv 3 luni de zile. Poți să ne spui, să-mi spui sau să-ți amintești care au fost cele mai puternice aha-uri pe care le-ai avut și care te simți tu confortabil să le împărtășești cu noi aici? Cred că, sunt confortabil față de toate acum. Cred că în momentul în care, într-o meditație, mi-a pus să revăd multe chestii cu tata. Și instant, așa, nu știu, ca și cum stelele din univers s-ar conecta într-o dungă de lumină, așa s-au conectat și vedeam exact tiparul pe care îl refăceam cu persoana X, persoana Y, persoana Z. Adică, efectiv, situație pe care eu mă angajam din nou și din nou cu persoane diferite, nu aceeași intensitate, dar cumva aceeași stare. Asta ar fi una, o conștientizare foarte mare. A doua, cred că pur și simplu starea de calm în care eram, sau odată am venit, am apelat la tine, că știu că noi am mai făcut și am mai făcut cu pauze, am apărat odată așa, doar o singură dată să ne vedem. Simțeam că eram la începutul anului și atunci îmi doream să dau la medicină. Între timp mă bucur că mi-am schimbat decizia. Eram așa stresat și cu gândul într-o mie de părți că am vorbind cu tine și eliberându-mă de toate chestiile astea, efectiv, cumva am auzit liniștea. Asta mi s-a părut iarăși un punct foarte. Mm-hmm. Foarte tare. Și pentru că ai pomenit de medicină, cred că este foarte, foarte important ca să facem lucrurile aliniați cu misiunea personală, da? Nu doar din anumite așteptări sau anumite proiecții pe care le au cei din jur asupra noastră și respectiv asupra ta. Și a fost esențial pentru tine ca să capeți o altă perspectivă, să te aliniezi cu misiunea ta personală, să înțelegi care este aceasta, care e calea prin care ți-o poți duce la îndeplinire și că, de fapt, să observi că te aflai pe un drum greșit la acel moment. De aceea, de aici această schimbare de direcție în viața ta. Super! Ce rezultate ai obținut în urma a ceea ce am lucrat noi împreună? Cred Ce că, s-a îmbunătățit? Care aspecte din viața ta simți tu că s-au îmbunătățit? clar, relația cu tata și relația automat și cu alte persoane. Pur și simplu, cred că cel mai tare îmi place faptul că pot să stau eu cu mine și să nu simt deranjul că, trebuie să fac ceva, trebuie să mă duc, trebuie să fac. Nu, adică să dau enjoy la faptul că mă uit pe tavan, poate, sau că mă uit la un film, adică nu, sau că, și dacă, uite, m-a fost bacul, că lucram puternic, învățam și făceam mate. Faptul că învățam așa, cumva nu era atât de stresant. Eram concentrat că făceam asta. Mi-asumam ce făceam și știam că asta fac acum, după care fac altceva. Și știu că la începutul programului ăsta de 3 luni chiar mi-am propus să știu să fac diferența, adică să nu confund persoane cu stări și să nu aduc stări din
anumite perioade ale zilei, uite cum lucram și învățam, sau stresul când mă apucam cu bacul, la atunci când vreau să mă relaxez cu familia, sau când vreau să vorbesc cu prietena mea, sau când pur și simplu vreau să ies la o cafă cu un prieten, să nu vorbim tot despre bac sau despre stresul vieții. Mhm. Super. În contextul ăsta, cum ai defini impactul lucrului cu mine? Cum a fost pentru tine impactul acesta? Care a fost impactul? Deep, foarte profund, cred că, bine, acum, din câte mă cunosc pe mine, nu din, să zic că mă laud sau chestia astea, îs un tip mai profund, adică îmi place să observ lucrurile mai în adâncime, dar erau unele, adică cumva când îmi imaginam sufletul meu, vedeam numai ruine, înainte să zic că a început să fac cu tine. Acum, cum să zic, ca și cum aș fi, când stau așa eu cu mine și să zicem că vreau să stau eu în sufletul meu, e ca și cum ar fi o apă infinită, perfect calmă, fără vară, fără nimic. Adică, Ce și prin frumos! care se vede totul. Wow! Fantastic! Vreau să te felicit. Încă mai am câteva întrebări pentru tine, dar vreau să te felicit pentru transparența asta pe care ai obținut-o cu multă muncă, seriozitate și asumare, pentru că nu a fost apa aceea așa de limpede de la început, cum spui și tu, și, într-adevăr, ești o ființă foarte profundă, ai capacitatea de a vedea lucrurile dincolo de aparențe, de măști, și este un lucru extraordinar treaba asta pentru tine la vârsta ta. Spune-mi, te rog, dacă ți s-a părut greu să pui în practică noțiunile, principiile cu care am lucrat. Cum ai resimțit toată această călătorie? Știu că în prima perioadă, când făceam, adică nu asta de 3 luni, foarte mult îmi imaginam lucrurile. În schimb, Mhm. acum, cumva, când mă băgăm în meditație, încercam to touch, creier, cumva să gândesc, să văd, să aud prin inimă mai tare și mult mai puternic. Bine, asta clar, după momente de realizare, după momente de wow, o observare la mine, dar pur și simplu cred că dacă nu eram asumat, uite, fac asta, adică nu pot să zic că poate pentru unii oameni sună, ce faci asta, meditează sau chestii de genul, dar ajută și îți dai seama că ai alte laturi ale tale, adică, nu știu, ai o mai mare relaxare și acum lucrurile astea se văd cam la toți oamenii care stau și meditează, inclusiv ăsta, campionul României la not, au zis că el stă și meditează ca să se calmeze, adică mi Da. se pare și el nu reprezintă tipicul românesc, deci dacă vreți să luați exemplu, e un om foarte fain. Sigur. Și ajungi la performanțe foarte mari, așa. Sigur că da. Super. Ai anticipat cumva în următoarea mea întrebare pentru tine. De ce crezi că ai reușit să faci transformarea aceasta? Să treci, practic, tu ai trecut prin de filtru mental și ai coborât în sinele tău, în inima ta. Asta dincolo de performanțele școlare, despre care o să te invit de asemenea să ne spui, pentru că nu neapărat nu ne interesează notele, ci faptul că tu, de fapt, teoretic, ai început să lucrezi cu mine pentru a te pregăti pentru BAC. Însă, sub această umbrelă erau foarte multe alte straturi care necesitau vindecare și odată ce ai făcut lumină acolo și le-ai clarificat, automat și presiunea, cum foarte bine ai spus, a scăzut și ai putut să lași să curgă informația cea mai potrivită afară, așa că ai avut niște rezultate la BAC excepționale, pentru care, încă o dată, te felicit așa, în plen, să spun așa. Spune-mi, te rog, de ce crezi că ai reușit? Care e secretul reușitei tale, succesului tău în toată această călătorie? La BAC sau pe plan Hai să terapeutic? spunem în această călătorie pe care am făcut-o noi acum aici. La BAC este absolut evident că ai muncit și ai învățat foarte mult și ai fost foarte serios acolo, da?
Dar totodată știm deja amândoi că tu puteai să fii învățat foarte bine, însă dacă încrederea în sine ar fi fost știrbită, dacă îndoiala de sine, fricile te copleșeau în momentul acela, tot ce ai acumulat nu mai avea cum să iasă afară și să dai din valoarea pe care tu ai asimilat-o. Ok? Da. Deci mă refer în special la succesul tău în această transformare prin care ai trecut în aceste 3 luni. Efectiv, ai trecut la un alt nivel de conștiință încât să poți să privești lucrurile la modul ăsta. Și de aceea vreau să te întreb, care crezi că a fost succesul tău? Cum ai reușit? De ce ai reușit? Ce a fost nevoie ca să reușești? Ce a fost nevoie? Nu știu, îmi vine cumva în cap faptul că, nu știu, cumva când eu așa simt, nu știu, pentru oamenii care nu sunt din Spune cum Timișoara, simți. Exact cum simți. aici vara e foarte cald, adică dacă te pui să spui și cea mai mică pătură pe tine mor de cald. Și tu ești omul și pătura e tot ce ți se întâmplă în viață. Adică dacă, nu știu, clar o să vezi doar faptul că ți-e cald. Adică o să vezi în momentul ăla, cum la mine a fost stresul bacului, vezi evidentul, vezi, deși în adâncul tău poate simți și faptul că ar mai fi ceva sau... Bine, asta de obicei îți dai seama după ce o trecut perioadă de stres că, eu tot neliniștit îs. Da, adică Da. încă ți cald. Dar când dai adică când dai la o parte pătura sau pur și simplu, nu, uite, nu iau pe mine când mi cald, când dai la o parte stresul bacului sau stresul din viața ta și vezi mai în adânc, nu vezi doar lucrurile negative care se întâmplă sau pe care neapărat trebuie să le rezolvi, ci și ce ai realizat oarecum până în momentul ăla, în momentul ăsta, adică cumva îți dai seama cât de tare ai nevoie tot de tine ca să-ți dai calm, să fii calm tu, să-ți dai liniștea asta dincolo de pătura pe care ți-o pune societatea și stresul ei. Așa e. Așa este. Aproape că îmi vine să spun că m-ai lăsat fără cuvinte, pentru că rezonez foarte tare cu modul tău de a pune imagini, experiența trăită. La fel procedez și eu cu oamenii cu care lucrez și de fapt știi că am experimentat asta împreună. Cred că este o cale foarte facilă pentru toată lumea ca să înțeleagă transformarea ta și așa de frumos ai făcut o comparație acolo. Excelent. Spune-mi, te rog, dacă cineva care te urmărește acum se confruntă cu aceleași probleme, cu aceleași situații, cu aceleași blocaje prin care ai trecut și tu. Cineva care are nevoie de încredere în sine, de regăsire, de liniște interioară, de echilibru, de o perspectivă mult mai clară a cine e cu adevărat. Ce îi spune tu? De ce ar trebui cineva să se apuce de această muncă interioară? Păi, e clar că, cel puțin în cazul meu, am obținut faptul, starea de calm, de liniște, dar ca să-i încurajez să apeleze la asta, vin două sfaturi. Să-și dorească să scape de frică, pentru că asta te consumă enorm și frica duce la atât de multe lucruri, la furie, la ură, E foarte greu să scapi de frică și cumva să nu-ți fie frică, asta e al doilea sfat, de educație. Adică să nu vezi, cum probabil unii văd chestia asta ca după copertă. Adică să dai o șansă lucrurilor atâta timp cât tu simți că, dacă tu simți că ceva, nu neapărat că e ok, dar dacă nu simți că ar avea ceva negativ, dă-i o șansă. Că ai șanse să te educi și să ai mai multe surse de cunoaștere. Adică eu nu consider că ar fi niciodată prea târziu să înveți lucruri noi sau să știi lucruri noi sau să abordezi lucruri în moduri noi. Ce frumos! Super! Vreau doar să te întreb că mi-a atras ceva atenția din ce ai spus mai înainte. Ție ți-a fost greu să scapi de frică sau de frici? Uh,
Sau când ți-a fost greu și când ți-a fost mai ușor? Nu știu dacă mi-a fost greu neapărat să scap de ele, dar erau așa de multe că probabil asta era, adică cumva dând la o parte toate straturile astea de frică, de nesiguranță, de complexe, descoperi iubirea pe care cumva ești programat să o ai. Și aia mi s-a părut cumva cea mai tare armă, să-ți iubești cumva inclusiv fricile și complexele, că adică sunt lucruri pe care nu multă lume, adică dacă ție nu-ți place de cineva sau ți-a făcut un lucru rău, prima oară tinzi să fii rău cu el sau să-i întorci moneda. În schimb, dacă îl tratezi cu bun simț, cu chestii din astea, cumva îl lași fără arme și nu te mai poate ataca și la fel și cu fricile. Dacă ajungi să zici tu cu tine un simplu te respect, să nu mergem până la te iubesc, e un mare pas înainte, că nu, ai realizat frica, ai realizat că poate nici nu trebuie să o rezolvi neapărat, ci e doar acolo. Doar acolo și nu-ți face nimic rău. Da. Fantastic, Andrei. Super. Ce planuri ai pe mai departe? Sâmbătă ai examenul la școală, la facultate. Ce urmează după aceea în viața Păi, ta? Doamne ajută să fie bine, adică urmează facultatea, urmează Mhm. să mă implic foarte tare în domeniul economic și să evoluez foarte tare din punct de vedere a jobului sau chestiile astea. Urmează o perioadă în care trebuie să mă implic foarte tare în foarte multe chestii și să fac lucruri care, în domeniul economic, înveți de la oameni, lucruri care mi place cel mai tare și pur și simplu cred că desprinderea de cei 18 ani de a fi copil, cred că. De a fi copil propriu-zis. Că copil, Doamne ajută să rămân până la final, că e cea mai confortabilă stare să te simți copil. Așa este. În special când ai copilul interior vindecat. Da? În special când ai copilul interior vindecat și știm foarte bine la ce ne referim acum, atunci alegerea ți aparține când este momentul să fii copil, când este momentul să fii adult. Nu se întâmplă totul impulsiv și ca reacție la anumite răni care existau acolo. Fantastic, Andrei. Îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu absolut fabulos, cu foarte multe insight-uri. M-a emoționat foarte tare și nu mă așteptam să fie chiar așa. Știam deja deschiderea ta și între noi este o conexiune absolut specială și te respect foarte mult pentru evoluția ta și pentru munca ta și îți mulțumesc încă o dată pentru tot ce ai pus în valoare din ceea ce ți-am împărtășit. Mulțumesc! Și eu mulțumesc că mi-ai fost alături, că mi-ai dat sfaturi, că uneori renunțam la cine am propus doar ca să mă asculți, că na, cumva îți dădeai seama de ce am nevoie și pur și simplu mă ascultai, adică în goana asta în care ți-e greu să te oprești, mă ascultai și era un mare lucru și îmi oferea și opinia obiectivă de care cumva avem nevoie. Că uneori o ascultam, că uneori nu. Simpla descărcare era foarte bine primită și îți mulțumesc. Și mulțumesc că m-ai ajutat să evoluez până la punctul ăsta sau să-mi descoper drumul evoluției. Mhm. Până la urmă, rolul unui mentor, acesta este ca să te ia din starea în care te afli și să te ducă în starea în care tu îți dorești să ajungi, dar procesul se petrece mult mai repede pentru că îți oferă scurtăturile, șoile mai accesibile pentru nivelul tău de evoluție, fără să mai stai să testezi anumite lucruri și atunci și costul de timp, de energie, de tot este mult, mult mai redus și ajungi mult mai repede la rezultat. Iar când eu, din calitatea mea de mentor, lucrez cu
oameni atât de asumați ca tine, și tu spun oameni în ghilimele pentru că ești în formare, să spun încă așa, așa că e o foarte mare bucurie și recunoștință de asemenea, pentru că ai receptat maxim posibil din ce a rezonat cu tine și ai pus cu multă acuratețe acolo în practică, în viața ta. De aceea ai și reușit să faci toate schimbările acestea. Încă o dată, felicitări, tot respectul și admirația. Îți doresc numai bucurii și să te înconjori cu mare atenție și iubire de sine, de oamenii cei mai potriviți în viața ta, alături de care să te bucuri de viață, să crești și să te simți împlinit și să-ți atingi potențialul în fiecare zi. Super! Îți mulțumesc! Doamne ajută și eu îți mulțumesc.